Nu arunca pe ceva. Cum nu? Ba da. Nu. Am aruncat. Cântă, amore, ia cântă. Ia cântă tu. Cântă tu, o țâră, ia cântă. Cântă un picuț. Hai, cântă. Amole. Unde te duci, mă? Unde pleci, mă? Spune-mă unde pleci! Mă, spune-mă unde pleci să pleci, mă? Unde? Tu unde pleci, mă? Unde? Mă, te văd, mă! Păsacă vine la tine! Păsacă vine la tine, mă, da! Păsa-mă că vin, păsacă vine la tine, mă, da! Păsa! Au! Cade! Sună? Mie mi-e foame. Pusă? Bă, ce mănânc? Bă, ce mănânc? Pusă. Ia că ce mănânc. Vii la mine, mă! Vii la mine? Ha? Uite, nu că plimbă cu pita aia prin topatul, că dădeai cu prinde și încă muta mai încolo. Ce faci, bă, ție? Te legăni? Și având. Te legăni? Te legăni, bă? Ce faci, bă, acolo? Uite că chine că jucă la aparatul tău. Prinde-l! Prinde-l, tati, haide! Hai, prinde-l, haide, prinde-l! Hai, bă, ce faci? Haide! Ia, uite-mă că-l prinsă, mă! Bă-l prinsă, mă! Uite-mă că bă-l prinsă! Prinde-l, mă, prinde-l! Ia! Ți-e vânt așa, mă?
Și că eu mă îmbrăcai, dar ei încă nu. Spune că m-am pus să fac grătar. Păi, gârdul, la ei durează până vine. Bine, că durează până fac bine grătarul. Ce faci, mă, mănânci ceasul? Bă, nu-l mânca, nu, au, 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 au. Au, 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 au. Cu gulă gâscată? Ce? Ce stai cu gulă? Păi, ce stai cu gulă gâscată? Te scoate una de guliță, scoate bună, te văd. Câți la deget, câți la deget, oale. Ha, ce ochi frumos ai. Ia. Ce ochi frumos ai. Hai, vină încoa la tati, hai. Ale. Alessia. Alessia. Băs, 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 băs. Păsa că vii să te mănânc. Păsa că vii să te mănânc. Păsa, păsa, păsa. Păsa că vii să te mănânc. Păi, ia cântă toțile, ia cântă. Ia cântă. Ia cântă toțile, ia cântă. Cântă, bă, cântă. Bă, cântă, bă, cântă, cântă. Uite ce este ale. Ce este ale, ia. Ce este? Bang. Ham, ham, ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. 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 Ham, ham, ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Păsa. Păsa. Păsa, păsa. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. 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 Ham, ham, ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham.